Directorul instituției de învățământ a refuzat să ne spună cum s-a întâmplat incidentul. Что с ребенком, из-за чего произошло, я не могу говорить, потому что это связано с персональными данными. Pentru permisiune de la profesor, pentru a merge la camera de baie. După care ea s-a urcat la etajul 2 și de la geam a sărit. Ea a fost transportată la salul pentru copii Valentin Ignatienko. La un moment ea până afară urcă rutericul. Medicii susțin că fetița a scăpat fără leziuni corporale. A fost adusă de către salvare 903. A fost în jurul orele 12, pe stare ei satisfăcătoare. În afară oricărui pericol la viață, a fost supravegheată de medici și deja externată la domiciliu. Angajații liceului spun că minora nu este la prima încercare de a fugi de la lecții, însă mereu a fost oprită de profesori și rugată să se întoarcă la ore. Potrivit directoarei, fetița s-a aflat o anumită perioadă într-un centru de plasament, unde sunt adăpostiți copiii din familii sărace și care au nevoie de susținere psihologică din partea specialiștilor. Poliția investighează toate circumstanțele producerii incidentului.